Salutare și bună v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm Fall Guys. Nu, Fall Guys, Stumble. În fine, ăsta e la fratele meu care a vorbit. Puteți să-i spuneți și Fall Guys și Stumble Guys, cum vreți, dar să nu stricați. Dacă vreți puteți să căutați și voi, e gratis. E primul. Dar în fine, și fratele meu ce se joacă acum. Dacă vreți să știți cum se dă în doi, trebuie... Hai, Marco! Trebuie să scriem numere. Deci eu trebuie să scriu numere lui fratele meu și după aia suntem împreună, da. Hai, data viitoare îl rog. Uitați-te pe Garo. Eu sunt pinguinul, să știți. Dacă vreți să mă căutați, mă numesc Alex. Ca fratele meu mai mare, doar că am și un frate mai mic care se numește Marco și o Betty și Anaisi, Marco Alberto și asta. Dacă vreți să mă căutați bine, Marco e un cavarel, să știți. Uite-l, ăsta e, care e lângă mine, dar nu mai e acum. Mai în spatele. Uite-l, uite-l, ce faci, Marco? Eu mă calific și emojiile astea pot să te ajute cu ceva. Chiar și emojiul ăsta. Gigi. Manam. Ce? De ce am sărit direct în bilă? De ce merge atât de greu? Stupid. Marco, eu nu mă calific. Califici. Nu mă... Am pierdut, dar pot să mă uit și la fratele meu, dacă pot. Da, Marco. Tu califici sau nu? Marco nu s-a calificat. Vă rog din suflet să-mi dați totuși un like acolo. De ce mă bucur de vară? Pentru că fac gem și împlinesc visurile copiilor. Prepar un gem ușor cu... Hai, Marco. Deci așa, 1, 2, 3, am căutat aici, am dat la matematică pentru numere. Să știți că dacă vreți să căutați și canalul fratele meu, salut, Marco. Marco se numește, să știți. Dar poate nu-l găsiți. Asta e, nu știu ce să fac. Dacă vreți și voi. Se pare că fratele meu o să mă joacă, așa că o să mă joc singur. Asta e. Momentan, dacă vreți un link din descriere, puteți să intrați pe pagina mea. Să vedeți acolo atâtea multe jocuri pe Roblox. Următorul episod o să fac cu Roblox. Îți mai amintesc episodul ăla cu Gacha? Păi atunci urmea Fall Guys și Fall Guys sau Stumble Guys, puteți să spunem cu vreți, dar să nu stricați numărul jocului. Da, și după aia urmează Roblox. Roblox îmi place cel mai mult să mor eu. Îmi place numai harte speciale mie. Aici sunt și niște emoji care nu știu dacă te ajută ceva, dar te ajută să împiși oameni, să le revii, să le omori și toate chestia astea. Dar acum, dacă nu te califici,
Apropo, episodul ăsta nu va dura mult, așa că o să fac data viitoare episodul cu Stumble Guys, acum nu pot. Deci vă rog să-mi dați acolo din sufletul inimioară pe Instagram sau pe TikTok. Vă rog să-mi dați și un scrupai și un like, dar ce vreți voi, nu vă forțez să dați acolo. Pa! Pa, pa, vă aștept la următorul video!